Bună dimineața! Pentru că a fost ziua internațională de luptă împotriva cancerului, astăzi voi încerca să povestesc un pic beneficiile extractului de cannabis îmbogățit cu CBD în ameliorarea simptomatologiei cancerului. Cu toții știm că atunci când primești un diagnostic de cancer, lucrurile se schimbă total, pentru că cancerul este o boală necruțătoare, este o boală care atacă organe, atacă sisteme, transformă viața de zi cu zi într-o luptă. Și poate cel mai important, medicația existentă în prezent nu reușește să facă față bolii așa cum ne-am dori, pentru că există foarte multă toxicitate în medicamentele actuale, toxicitate pe care unele organisme nu o pot suporta. De ce e bun extractul de cannabis în cancer? El e bun pentru că face un lucru extraordinar. Încearcă să reechilibreze organismul. Încearcă pentru că lucrează pe sistemul endocannabinoid, pe acei receptori CB1, CB2 pe care îi cunoaștem cu toții sau de care am auzit și al căror rol este de a menține homeostazia, adică funcționarea normală a organismului. Spun încearcă pentru că reglarea asta este o reglare care se face greoi, nu este o activitate care se întâmplă peste noapte. Avem nevoie de răbdare, avem nevoie de doze care trebuie crescute progresiv, astfel încât să susținem sistemul endocannabinoid în lupta pe care o are cu cancerul. Dincolo de reglarea organismului, extractul de cannabis mai face niște lucruri foarte importante. Prin aceste reglaje reface sistemul imunitar, adică îl aduce la funcția lui de bază, funcție care atunci când întâlnește celula canceroasă o izolează și o distruge. Pe lângă refacerea sistemului imunitar, cannabisul are proprietăți anxiolitice și reduce sau elimină ceea ce se cheamă anxietatea legată de boală. Adică putem să vedem lupta cu cancerul dintr-o altă perspectivă, nu doar din perspectiva pesimistă a faptului de ce mi se întâmplă mie sau de ce eu sunt bolnav în momentul de față. Un alt efect foarte important pe care îl are cannabisul în lupta cu cancerul este efectul antiinflamator. Cancerul e o boală inflamatorie generalizată și faptul că există o inflamație în tot corpul generează un disconfort foarte mare pentru pacient și prin efectul ăsta antiinflamator noi reducem în primul rând durerile de natură inflamatorie, ceea ce se traduce prin îmbunătățirea calității vieții, pentru că atunci când nu te mai doare nu știu, spatele sau un picior, capul, lucrurile sunt văzute dintr-o altă perspectivă, dar reduce și inflamația care nu produce o durere pe care să o percepem, dar care este foarte importantă la nivel celular, pentru că atunci când avem inflamație, schimburile intercelulare nu se mai realizează așa cum trebuie. Un alt factor important pe care îl aduce cannabisul în lupta cu cancerul este îmbunătățirea somnului. Pentru că atunci când dispare inflamația și dispar multe din durerile pe care le avem în cancer, ne odihnim mai bine. Iar un somn odihnitor înseamnă un organism care se reface, înseamnă un organism care poate lupta cu boala. Foarte, foarte important, pe lângă aceste reglaje pe care le aduce cannabisul, este și stimularea sau îmbunătățirea apetitului. Iarăși, un lucru extrem de important, pentru că știm cu toții că în cancer este nevoie de o energie curată care să ne ajute să luptăm alături de
sau nu alături, ci împotriva acestei patologii. Sunt foarte multe de zis despre cannabis și cancer, dar lucrurile cele mai importante astea sunt că cannabisul nu e un produs minune, nu e o substanță care gata, am pus-o sub limbă și de mâine suntem alți oameni, ci e un produs care încearcă să echilibreze organismul și prin echilibrarea organismului să lupte împotriva durerilor. De asta este foarte important să înțelegem mecanismul de acțiune al cannabisului, nu doar în cancer, ci în orice patologie, și să încercăm să administrăm această substanță sub îndrumarea unui specialist. Așa că dacă sunteți interesați de utilizarea cannabisului cât mai corect, vă așteptăm la Eden Medical. Mulțumesc!